6-7, ce zice pârjol? Cum că, măi, părjolul, ce zic? Tu m-ai chemat aici, că îi spitai română. Da, asta e rupt. Să-i explici la doctor, să fii șmecher înăuntru, să-i explici cum ți-ai rupt unul. Explic, băi, frate. Am dat un pun în perete când m-a omorât la Free Fire. Domnul îmi cer scuze, George. Nu strigă, hai, eu cu mine, te rog frumos. Yes. Hai, păr la barbă, trebuie să intri tatu cu tine, jale. Îmi poți spune ce ai pățit? Aha, ți-e rușine. Nu mă ești șmecher, nu mă ești șmecher, nu mă ești țicțeavă, deci. Zi. Șmecher m-am născut, șmecher voi muri. Ai văzut, ei, frate? Mi-a mâna. Nu mai am forță, că dacă îți dădea mână, îți mutam maxilarul în loc. Da, ai văzut, te-am alintat. Domnul George, după radiografie, trebuie să stai cu mâna în gips minim 3 luni. Ia, 6-7. 3 luni zile cu mâna în gips. Să văd eu cum joci tu. Free Fire. Sărmâna, tată. Ce-ai făcut? Ce-ai făcut? Te-ai lovit, ha? Vii și zau. Dar nu mai da și tu, ei, tată. Am lovit. Nu știu ce mă fac cu tine, nu știu ce mă fac. Lasă-te doctorul cu să te rezolvi. Iar e, tată, dar nu-i veterinarul, nu-i Costachi de la deal care-i rezolva cai. Unde animalul? Salut, ai Costic. Ia o la ea. Ieși, pun-te acolo pe banc să te rezolvi. Te doare, a? Da. Mă doare mai tare. Doare mai tare? Mai tare mă doare. Mai tare, ha? Da. Ți mai doare? Da, mă doare mai tare. Dar ce ai? Mâna asta mă dure. Gheorghe, l-a rezolvat.